Cu vorba-mi strâmbă și pripită, eu știu că te-am rănit, spunând că mi-ai luat și grai și pită și-ai năvălit pe-a meu pământ. În vreme putredă și goală, pe mine, frate, cum să-ți spun? Pe mine m-au mințit la școală că n-ești dușman, nu frate bun. Din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot și prea târziu. Mi-e dor de voi și vă sărut. Credeam că un noroc e plaga, un bine graiul cel suțit. Citesc azi pe Arghezi, Blaga, ce tare, Doamne, am fost mințit! Din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot și prea târziu. Mi-e dor de voi și vă sărut. Pământule, tu, cel de glorii, te caut prin străvechi istorii, că în vremea noastră de acum, ce-a mai rămas din tine? Huma, doar huma cu de aur fire, ce de atâta siluire, de grabă nici pe ea, o, Doamne, nu vom cunoaște în veri și toamne. Ridică-te din suferință și din cazona umilință, ridică-te, Basarabie, trecută prin foc și sabie, bătută ca vita pe spate, cu biciul legii strâmbate, cu lanțul poruncitoarelor strigă-te, ridică-te, ridică-te, ridică-te! A fost război. Ecoul lui și acum este viu. Cămăși mai vechi, mai noi, amară amintire de la fiu. De atâtea ori fiind pe la izvor spălate, s-a rozit acum uzorul și alb, cu un bacul, s-a rărit în spate. Și nu le-a îmbrăcat de mult feciorul, cămăși mai vechi, mai noi. A fost război. Pe ramul verde tace o pasăre măiastră, cu drag și cu mirare ascultă limba noastră. Dar spune și cuvinte când cântă la fereastră, el iar lua știu bine din limba sfânta noastră. Ori de câte ori vedea un pom florit, ostașul acela îi se închina cu cernic frumuseții lui albe, rugându-se și cerându-i iertare ca tras în oameni. Poate este chiar Dumnezeu coborât pe pământ, îți zicea, dar nici el chiar nu poate opri furia umană. Soldatul acela va ajunge poet, dacă nu va muri. Sau va crește mulți copii, pentru că tot una este să vezi lumea poetic, ori să ai mulți copii. Eu liniște iubirea, ispletele albite și tulbure-mi somnul, ca între două pite. Nu știu, răsare iarba, mai cad prin voi izvoare, departe ești de mine, cum luna e de soare. Ne uitam ca doi copii în oglinda stelei. Unde-i oare clipa cea de sorbeam și ne sorbeam? Ne uităm, nebuni și goi, în oglinda stelei noi. Unde-i oare clipa cea de sorbeam și ne sorbeam? Ne uităm ca doi bătrâni în oglinda unui pui. Unde-i oare clipa cea de sorbeam și ne sorbeam? Pentru Ioan Alexandru, iubire, tu cea ocrotită, de dulcele iubirii mir, ca miezul unei sfinte zime, de coaja ei de ocrotit. Înconjurată de lumină, tu însăți din lumină vii, pe tine doar te am pe lume și nu voi alte veșnicii. Iubire, ram de rouă sfântă, cânt unic, o, ce mă adești, asupra îngândurării mele, tu nu plângi lacrima, o naști. Mă rog de tine, iarbă, mângâie talpa goală și sarea grea de oase și o apără de boală. Mă rog de tine, munte, cât zbor o să mă poarte, sărută ochii mamei și apără de moarte. Mă rog de tine, ploaie, când zbor către planete, stropește gura mamei și apără de sete. Mă rog de tine, codru, căci anii tăi tot fi vor, cuprinde cald ființa și apără de viu. Veni târziu acasă, să văd ce-i zice tu, luai puțin din masă, să văd ce-i zice tu. Mi-a râs pe drum o fată, să văd ce-i zice tu. Sunt palid ca lămâiul, să văd ce-i zice tu. Să mor, aș vrea întâiul, să văd ce-i zice tu. Tu n-ai asemănare în cele pământești. Născând, tu ești un geniu, mamă, ești. Tu ești sinislitoare, ca pomul numai vers, iar noi, de aur mere, vărsate în univers. Noi mere, iar tu paznic, veghind din moși strămoși, să nu dea peste ele mistreții lăcomoși. Iartă-mă, ție părul înălbit cărunt, iartă-mă, de lângă tine eu nu sunt, iartă-mă, cu ochii stai mereu la drum, iartă-mă, de atâta timp nu ne-am văzut, rozele ție, mamă, nu ți le-am adus,
pozele, natele rând nu le-am pus, cântecele nu ție ți le-am scris, iartă-mă, pe alta o văzui în vis. Știu, cândva la miez de noapte, o răsărit de soare, stinge-mi sorochii mie, tot deasupra cărții sale. Sub stele trece apa, cu o lacrimă de seamă. Mi-e dor de ta privire, mi-e dor de tine, mamă. Măicuța mea, grădină, cu flori, cu nuci și mere, a ochilor lumină, văzduhul gurii mele.